semafoare și toate alea. Adică mai trec și pe roșu, pe trecerea de pietoni, știi? Iar cu mașina, vineri, de exemplu, vineri, adică marți, când am venit cu Denisa, că Denisa i-am făcut comandă de Uber și l-a anulat, i-am făcut comandă de Bolt și l-a anulat. Era paralizat tot orașul. Și a stat 20 de minute acolo în fric. Și am dirijat-o să vină pe jos până la mine, a venit în 12 minute. Păi mi-a dat locație în timp real și am dirijat-o la fiecare pas. Până la care ai fost? Nu, pe partea asta la altă, peste pasaj. Și... acolo sunt mulți țigani, dar mulți. Știu, păi tocmai de-aia am stat la telefon cu ea. Da, pe frigol la afară, nimeni. Și... am făcut de la servici până acasă, cu mașina, 25 de minute. Deci dublu decât faci cu trotineta. Și pe jos, mergi lejer, faci 40 de minute. Atunci, decât să fac jumătate de oră cu mașina, pe jos, dacă n-am trotinetă. Asta mi-a plăcut foarte mult. Acum te-o ridicai semnal, nu? Da. Ați strânge-te, băi, cu chichineața ta, merge pe dunghi el. Da, acum, uite, nu vezi încărcat tot. Ce zice că era, dar nu? Nu, aici nu ai o cameră pe gură. Păi și pentru ce că? Trafic. Am prins focul contenea 3 grade. Nu, așa e, că aici n-ai. De ce n-ai auzit contestațiile? De sărbători. De sărbători mergem. Dar nu cred că ai semnal pentru exact. Dacă ești în 2G, probabil. Să vedem dacă rămân la serviciu sau dacă mergi. Închis, da. Eu, știu ce nersimțită. Ce? Ce ai? Și ăsta tai cane. Vrem să mă jucăm. Lasă că luăm la noi. Da. Du-te! Da. Întotdeauna a existat posibilitatea asta, da? Ce? Am vrut să-l luăm și aici. Să luăm PC-ul, dar după aia nu mai scoteai din... Ce Ei se bat, PC-ul. Știi ce aia PC? Nu. PlayStation. Ah. Dar nu-i mai scoți de acolo, stau cu rândul să bat. Matia se spune PSP. E PSP, e PlayStation Plus, știi, e PS4 Plus.